Salut! Salut! Ce faceți, fetelor? Beam Coca-Cola. Beți Coca-Cola? Ne-am luat micul dejun. Aici puțină dezordine pe masă. Dar acum se strânge. Așa. Dar astăzi este dimineață și mămica se duce undeva. Unde se duce ea? Eu știu. Nu ne lasă, nu. Ea se duce la salonul de frumusețe să-și facă o coafură. Să-mi schimb locul. Da, ia uite-ți, așa arată acum. Așa de urât, așa simplu, adică, da, simplu. Și după aceea o veți vedea într-un chip nou. Parcă este publicitate de la televizor, știi, într-un chip nou. Așa o bază. Da. Apropo, noi întârziem. Da, noi întârziem, ne gătim. Mămica face ultimele nuanțe ale machiajului său și... La viteză, ca întotdeauna, când ai copii, machiajul le faci la viteză, ești? Da. Eu acum și-o voi duce cu mașina și când se întoarce acasă, vă arătăm cum va arăta. Când vii să mă iei acasă, când vii să mă iei acasă, o să vedeți și voi, și voi, și voi. Cum o să arată mămica și mămica tot o să se vadă, sper că o să reușesc să spunească bine, bine, cum credeți voi, astăzi în comentarii, cum credeți voi, ce cofor o să fac, ce schimb de lucru o să fac, spuneți în comentarii. Să fie tunsă chel sau... Să fie rasă și să obțită. Păi iată, da, și obțită... Vrei blondă să fie? Da! Atunci, cum vreau să fie, ce păr să am, ce culoare să am păr eu, ce culoare? Ne! Eu vreau să fiu cu păr roșu. O să vedeți, atât de cu și culoare vreau să fiu. Galben, cu arta preferată. Ua, da, fi fain. Bun, gata, ne ducem. Așa, mă uit și eu la mine pentru ultima dată. În acest chip. Cu acest look. Părul meu. Așa. Și o să vedem împreună ce schimbare o să am după. După ce am fac toată frumusețea. Așa, eu iubesc, că eu cred că orice femeie iubește din când în când să se mai împrospăteze, să mai arate ceva nou, mai proaspăt, mai fresh, mai deosebit. Da, nu toți au posibilitatea, deci și nu toți fac asta, dar majoritatea iubesc. Eu sunt una din cele care iubește, odată, nu știu, în câteva, 3 luni, odată în sezon, să-și împrospătește, să schimbe ceva din look, sau să se tundă, sau să se vopsească, sau să-și facă breton. Acum breton o să fac, pentru că ultima când am făcut, m-am chinuit cu el, abia l-am crescut, așa că cu bretonul mie îmi stă bine, dar părul se răsucește și părul nu pot aranja nici încolo, nici încoace. Așa că bretonul nu fac, dar o să mă tund și o să-mi vopsesc părul. Tătic, o Sergiu o să vină și o să mă ia împreună cu fetele, fetele au rămas acasă, nu e repede, repede, că nu e departe, nu 5 minute suntem până la salon. Au rămas acasă singur ele. Și apoi peste vreo 3-4 ore va trebui Tătic o să vină după mine, atât durează procedura. Așa e frumos, zice ce jertfe. Răbdare, da. Voi stați acasă să fiți stăpânii casei. Acum o să aveți grijă să vină acasă să fie ordine, pentru că e dimineața, eu nici nu aș prea multe să fac. Mai ales și vițelă cu un murdar, de o să vă spui puțin veselă rămas de acum. Și să mai îndrept prin casă ca să fie ordine, ok? Că pe eu când am să vin cu cofuri frumoase, nu stau să fac ordine, dar stau să mă odihnesc. Ok, da. Noi mergem. Olga grăbit a plecat la salon, iar eu merg spre casă.
culoarea părului aici sau vei avea, ce lungime a părului, ce formă îi vei reda părului tău. Și chiar dacă nu vei avea păr, cât de straniu nu sună, dar eu totuși te iubesc. Asta pentru mine este cel mai important, că tu ești așa cum ești tu și eu te iubesc. Să ții mic lucrul acesta întotdeauna și să nu te îndoiești niciodată. Să vedem ce fac fetele noastre. Ce faceți? Te joci? Dar Melissa? Mi se sunt la telefonul meu. Bine că sunt cu minți. Așa că trebuie de făcut ordine pe masă, de spat vesela și Jasmina, hai să ne gândim să-i facem o surpriză mămicăi. Bine? Ce faci, Melissa? Cine acesta, Melissa? Cine acesta? Blue. Blue, de acesta? Purple. Purple. Așa și îi cheamă, cred. Melissa, ce vrei? Uuuu! Hai, tu totuși poți să te duci puțin până afară, până când eu curăț cartofii, fac mâncare. Că noi ne-am gândit să-i facem o mămică o surpriză. Și anume, să facem o mâncărică, o mâncare, pentru că ea când va veni, va fi deja cam amiază, va fi trecut de două și sigur că va vrea să mănânce, așa-i? Da. Când nu ia să facă mâncare, o să obosească mai mult. Da, adică dacă va veni și va trebui încă să facă și mâncare, va fi greu. Dar de aceea noi vrem să-i ușurăm această sarcină și să facem noi mâncarea și încă ceva surprize. Da, da, și să-mi frumusețem casa. Da, de parcă astăzi este ziua ei. Da, ziua din noi. Da, o surpriză așa, cred că neașteptată. Da. Da? Da. M-am gândit să-i fac Olga încă așa o surpriză, că atunci când va veni ea, să găsească pe pereți, pe diferite colțuri, așa, pe dulapuri, poze. Unde ea este acolo, în poze. Eu și ea, acuși poate găsesc ceva și cu fetele. Și măcar câteva poze, ca să-i fie plăcut. De parcă astăzi este într-adevăr ziua ei de naștere. Ia uitați-vă. Am deja câteva poze aici. Și acușul vor mai fi. Melissa vroia tare să meargă cu mine. Și am luat-o deja. Ce se face? Hai! Iar Jasmina a rămas lângă casă să se joace cu niște abonate. Fetițe care o privesc pe Jasmina. Așa. Hai să mergem. Tăti, cu dă-mânuțe. Hop. Ne ducem să facem fotografiile. Ia uite. Am luat pozele și ne ducem înapoi repijor spre casă, ca Olguța să nu vină mai devreme. Da. Și altfel nu reușim să facem toată surpriza până la capăt. Am adus pozele acasă. Iar Melissa a vrut tare să fie împreună cu Jasmina. Și ea este... Nu știu dacă vă putea arăta. În ograda aceasta.
acolo se joacă cu copiii. Iar eu mă apuc de celelalte pregătiri pentru surpriza Olguței. Și între timp am aflat că Olga mi-a scris că Jasmina pe canalul ei a atins suma de 300.000 de abonați. Este o noutate foarte bună, care iarăși face ziua să fie și mai frumoasă. Și având ocazia, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care vă abonați și priviți filmulețele noastre. Vă mulțumim! Cu pozele mă voi lămuri mai târziu puțin. Acum vreau să încep să pregătesc mâncarea. Olga mi-a scris că va fi nu la 2, ci la orele 3. Și uitați-vă, este ora aproape 2, fără 10 minute 2. Eu știu că ori de câte ori făceam vreo mâncare, îmi lua aproximativ o oră de vreme. Înseamnă că trebuie să reușesc. Și apoi să mă urc în mașină și repede să mă duc să o iau. Adăugăm puțină sare ca să fiarbă mai repede. Fetele s-au întors acasă și deja se uită la niște filmulețe pe YouTube, iar eu am început să fac, uite asta. Și mi-am venit încă așa o idee. În spatele pozilor să scriu ceva frumos. Spre exemplu, te iubim. Piureul e gata, e foarte gustos și acum voi face cremvurștile. Până cremvurștile se fierb, eu vreau să fac o salată, Olguței, din roșii și castraveți. Așa îi place ei. Salata mea e gata.
S-a primit Melissa? Da. Da. Cum crezi, mămică, o să-i placă? Da. Da. Ce faci? Pune în ciucărie? Eu cred că cremoștrile sunt gata. Eu închid focul și le pun aici. În piria. Ia că mi-au adus mie fondantul și înghețata. Olga ne-a sunat, mămica noastră, și ne-a spus că putem să venim să îi luăm. Așa că ne ducem repejor. Și sperăm că surpriza noastră îi va plăcea foarte mult.